Hello, eu sunt Cristina. Astăzi este 9 decembrie și vreau să vă arăt ce am cumpărat de la Lidl. Roșii, un săculeț de cartofi, două de pastă de roșii, ceapă, trei cutii din astea de cârnăciori, cafea pentru mine. Kit Kat. Yummy yummy noodle cu chicken flavor. Plus de pui. Nu știu exact cât i-a luat. 2, 4, 7. Pentru că soțul meu a fost pus la cumpărături. 7. 7, 7 sunt. Asta e Koch Schinken. Șuncă de porc. Pâine. Castravete. Șervețele umede. Încă una de yum yum noodle. Un pui. Cartofi pentru prăjit jumbo. Îmi plac tare mult acești cartofi. Baterii. Am făcut puțin loc pe masă. Ouă. Încă două de baterii. Lasagna. Cred că mai este una. Ups. Două de orez. Încă una de orez cu ciocolată. Ruladă cu căpșuni. Două gogoși, favoritele lui Acom. Pâine toast. Chifle, două deja sunt mâncate. 10 chifle. Smeură. Fructe khaki. Cașcaval, doar că l-am început. Banane. Încă una de lasagna. Deci sunt două. Ketchup. Lapte. Încă una. Miere. Năut. Kicherepsen. Cred că năut se numește în română. Cremă de ciocolată. Și un box mare de apă. Cam astea sunt cumpărăturile. Și cum nu era suficient pentru că am uitat să cumpărăm anumite chestii, am mai mers și Darius la Lidl și am mai cumpărat o găletuță de iaurt, 2 ardei, cutie asta de pătrunjel congelat și o pungă de chipsuri cu sare. Și am mai plătit încă 6 euro. Aici sunt cumpărăturile, ceea ce a cumpărat soțul meu.
61 de euro și 81 de cenți. Și am economisit 6,62 euro de cenți. Am avut un cupon cu reducere de 5 euro. Astea au fost cumpărăturile de astăzi, sâmbătă, 9 decembrie. Vă mulțumesc tare mult pentru vizionare și pe curând. Bye, bye!